conformitate cu prevederile legii administrației publice locale numărul 215 per 2001. La ședință absentează motivat domnii Pruteanu Vasile, domnul Jora Aurelian, domnul Vasiloiu Gheorghe, doamna Simion Nadina și domnul Culiță Tărâță. Constatând la această ședință că sunt prezenți un număr de 30 de consilieri județeni din totalul de 34 de consilieri în funcție, declar ședința ca fiind legal constituită. Întrucât prin dispoziția președintelui Consiliului Județean Neamț numărul 28 din 20/2/2013 am fost împuternicită doar pentru a exercita atribuțiile aferente funcției de ordonator de credite, apreciez că este necesar să desemnăm o persoană pentru care se conducă această ședință. Vă invit să faceți propuneri. Vă rog. Doamna vicepreședinte Arcan Emilia. Supun la vot. Mai sunt și alte propuneri? Cine este pentru ca eu să conduc ședința? Cine este împotrivă? Nu sunt 28. 25. Se abține cineva? 25. Cu 25 de voturi pentru, propunerea a fost aprobată. În conformitate cu prevederile articolului 42, colaborate cu cele ale articolului 98 din legea numărul 215 per 2001 a Administrației Publice Locale, supun spre aprobare conținutul procesului verbal al ședinței desfășurate în data de 1 februarie 2013. Cine este pentru? 25. Cine este împotrivă? 5. Se abține cineva? Cu 25 de voturi pentru, conținutul procesului verbal a fost aprobat. Ordinea de zi propusă pentru această ședință este următoarea. La punctul 1 al ordinei de zi, proiect de hotărâre privind numirea președintelui Comisiei de Concurs și de soluționare a contestațiilor constituite în vederea ocupării funcției de manager la Spitalul Județean de Urgență Piatra Neamț. La punctul numărul 2 pe ordinea de zi, proiect de hotărâre pentru completarea hotărârii Consiliului Județean Neamț numărul 75 privind împuternicirea reprezentanților Consiliului Județean Neamț în cadrul adunărilor generale ale acționarilor, ale agenților economici de interes județean. Punctul 3 al ordinei de zi, proiect de hotărâre privind desemnarea unui reprezentant al Consiliului Județean Neamț în cadrul Consiliului de Administrație al Casei de Asigurări de Sănătate Neamț. Punctul 4, proiect de hotărâre privind modificarea și completarea organigramei și statului de funcții ale aparatului de specialitate al Consiliului Județean Neamț și punctul 5, diverse. Supun la vot proiectul... Un punct de vedere. Poftiți. Stimați colegi, stimați cetățeni, m-a adresat și mass media, consilierii, grupul de consilieri NPR, a considerat și la președinta ședinței că nu este cazul să participe. Astăzi am venit pentru a ne exprima punctul nostru de vedere, fiindcă acest gen de ședințe extraordinare încalcă legea. Ele sunt convocate în afara legii 215. După cum știm, legea 215, la articolul 92, și am scos pentru mass media și pentru cei care ne ascultă, 94 prevede condițiile în care se convoacă o ședință extraordinară. După cum știți, cum făcea o glumă unul din colegii din mass media, n-a căzut niciun meteorit nici la Rostov, nici mai aproape, nu sunt calamități, nu sunt catastrofe, nu sunt incendii și de aceea nu se justifică convocarea unei ședințe extraordinare. În altă ordine, nu este niciun caz de forță majoră, nu a fost o inundație, nu a fost un cutremur, nu împărțim niște fonduri urgente, nu intervenim cu nimic care să justifice o asemenea ședință. În ce privește ordinea de zi, hotărârea privind organigrama Consiliului Județean este atributul, se prevede în articolul 104 că se întocmește și se supune spre aprobarea Consiliului de către președintele Consiliului Județean. E vorba de președintele în funcție. E vorba de domnul Culiță Tărâță. Eu cred și grupul nostru de consilieri crede
că asemenea abuzuri, în mod repetat, la adresa forțarea legii, pentru ca să aducem în prim plan și să ne rezolvăm o serie întreagă de probleme care nu țin de democrația internă, inclusiv de reguli, de regulamentul Consiliului Județean, nu lasă decât loc în continuare de interpretări, ne va da și nouă posibilitatea și ne va obliga să acționăm pe cale legală, inclusiv în contestarea a unor asemenea ședințe și a deciziilor luate într-un așa gen de ședință. Ca atare, grupul de consilieri UNPR se retrage de la această ședință și din nou cu afirmația că urmează să decidem cum vom acționa pe cale legală pentru a împiedica punerea în practică a măsurilor luate într-o ședință care nu este legal convocată și care încalcă legea 215. Mulțumesc, domnule Mă bucur consilier. că domnul consilier a ridicat această problemă și le aduc aminte distinșilor noștri colegi că de aceeași manieră a convocat o ședință în care colegul nostru, domnul Fărcășanu, a fost revocat din funcția de vicepreședinte. Atunci era legală ședința, acum nu este. Vreau să spun și eu că, într-adevăr, există o calamitate în județul Neamț. Calamitatea este că acest Consiliu Județean funcționează de un an de zile și nu face nimic pentru acest județ. Și trebuie să înlăturăm această calamitate cât mai mult posibil, cât mai să luăm atitudine cât mai repede posibil, fiindcă mi se pare anormal ca cineva să nu înțeleagă că toți cei aleși, indiferent din partea oricărui partid, au în spatele lor un electorat care vine cu probleme și care trebuie să realizate. Nu numai anumite probleme trebuie să realizate a unui grup restrâns de interese, ci a tuturor consilierilor și a reprezentanților din spatele lor, a electoratului din spatele lor. Calamitatea cea mai mare este că de un an de zile Consiliul Județean n-a luat nicio hotărâre care să arate că este un Consiliu Județean care să pună în aplicare în folosul societății noastre, în folosul județului nostru, hotărâri care să ducă spre bunăstarea locuitorilor județului. Asta este calamitatea. Și de asta trebuie să facem din zi în zi ședințe, ca să facem în așa fel încât să funcționeze cum trebuie Consiliul Județean. Mulțumim, domnule consilier. Supun la vot proiectul ordinei de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Cu 25 de voturi, pentru ordinea de zi a fost aprobată. La punctul 1 al ordinei de zi este înscris proiectul de hotărâre privind numirea președintelui Comisiei de Concurs și de soluționarea contestațiilor constituite în vederea ocupării funcției de manager la Spitalul Județean de Urgență Piatra Neamț. Rog comisiile să prezinte rapoartele de avizare la acest proiect. Comisia de Sănătate. Aviz favorabil. Comisia Juridică. Aviz favorabil. La acest proiect urmează să fie desemnată o persoană ca președinte al Comisiei de Concurs și o persoană ca președinte al Comisiei de Soluționare a Contestațiilor. Vă invit să faceți propuneri pentru președintele Comisiei de Concurs. De la grupul USL, propun pe domnul Dan Constantin. Pentru președinte. Pentru președinte, da. Grupul USL. PDL? Avem propunere. Cine este pentru cu propunerea făcută? Nici pe PDL nu are propunere. USL. Mergeți și în al doilea, pentru că Facem propuneri și pentru Comisia de Soluționare. Cine face propuneri? Propunem pe domnul Ignat Andrei. Fiind vorba de vot cu privire la persoane, mai sunt și alte propuneri? Nu avem propunere. USL? Da, propunere cu vot deschis. Nu merge mai întâi. Supun la vot. Cine este pentru ca votarea să fie cu vot deschis? Vă mulțumesc. Împotrivă? Se abține cineva? Cu 25 de voturi pentru, propunerea a fost aprobată. Supun la vot pentru președinte de Comisie de Concurs
Pe domnul Dan Vasile Constantin. Cine este pentru? Vă mulțumesc. Împotrivă? Cu 24 de voturi pentru și o abținere. Nu, l-am votat. Da. Cu 24 voturi, domnul Dan Vasile Constantin va reprezenta Consiliul Județean ca și președinte de comisie de concurs. Cine este pentru ca domnul consilier Ignat să reprezinte Consiliul Județean ca și președinte de comisie de soluționare a contestațiilor? Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Cu 24 de voturi, domnul Ignat ne va reprezenta în comisia de soluționare a contestațiilor. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Vă mulțumesc. Împotrivă? Se abține cineva? Cu 25 de voturi pentru, proiectul de hotărâre a fost aprobat. La punctul 2 al ordinei de zi este înscris proiectul de hotărâre pentru completarea hotărârii Consiliului Județean Neamț numărul 75/2012 privind împuternicirea reprezentanților Consiliului Județean Neamț în cadrul adunărilor generale ale acționarilor, ale agenților economici de interes județean. Invit Comisia Juridică să prezinte raportul de avizare. Aviz favorabil. Conform algoritmului stabilit prin hotărârea Consiliului Județean numărul 18 din 2013, invit liderii grupului de consilieri ai UNPR care nu există să facă propuneri. Întrucât colegii noștri de la UNPR, în dispreț pentru buna desfășurare a activităților în județul Neamț și a societăților comerciale în care Consiliul Județean este unic acționar sau acționar majoritar, cei de la UNPR au plecat din sală. Noi suntem consecvenți cu punctul 1 din hotărârea aprobată în ședința anterioară, iar grupul USL nu face nicio propunere, lăsând la latitudinea celor de la UNPR să-și numească reprezentanții în aceste organisme. Eu propun amânarea acestui proiect. Nu este. Dacă nu sunt, Nu sunt propuneri. avem ce vota. Dacă nu sunt, Amânare cel mai bun. amânare. Însă această amânare va duce iarăși la prelungirea ședințelor AGA. Nu o să putem să facem în așa fel încât să punem la punct consiliile de administrație, să funcționeze corect întreprinderile Consiliului Județean și așa mai departe. Și iarăși, din cauza unor colegi, astea sunt calamități, domnilor. Astea sunt. Deci nu faptul că m-am ridicat și am plecat. Asta este lașitate din punctul meu de vedere. Am venit în Consiliul Județean, dacă am venit în Consiliul Județean, sunt responsabil pentru ceea ce fac. Stau aici și mă lupt pe cap. Și îmi spun punctul de vedere. Dacă să plec pur și simplu și să las iarăși Consiliile de Administrație în aer, directorii în aer și așa mai departe, întreprinderile să funcționeze cum funcționează, ale Consiliului Județean. Lucrările, proiectele în derulare, să le lase iarăși suspendate. Este corect ceea ce se întâmplă? Dumneavoastră judecați și pe electoratul. Mulțumesc. Vreau să vă spun, stimați colegii, următorul aspect. La articolul 107, alineatul 2, spune așa, că în celelalte cazuri de absența președintelui, atribuțiile sale vor fi exercitate în numele acestuia de unul dintre vicepreședinți desemnat de președinte prin dispoziție. Deci dispoziția se referă în mod exclusiv doar la persoana vicepreședintelui. Deci, practic, acum nu pot fi doi președinți a Consiliului Județean. Unul cu lițtărăță care limitează atribuțiile președintelui desemnat și doamna vicepreședinte care este președinte cât timp domnul președinte este în concediu. Poate e un joc de cuvinte mai complicat, dar nu pot fi doi președinți a Consiliului Județean, ci doar unul cât timp domnul președinte este în concediu. Sau două persoane care se exercită. Ai partea a doua, dar și aceste atribuții nu se pot limita. Este exact ca situația cu taxa auto. Eu nu pot, statul român, să impun unui cetățean care cumpără o mașină Euro 1 din Germania și să plătească taxe, celui care o cumpără și are Euro 4 să nu plătească, pentru că este o discriminare. Provine din spațiu comunitar și sunt supuse aceleași regim pentru că au fost înmatriculate acolo. Este exact aceeași situație aici. Nu pot eu, președinte, să limitez, să aplic altfel legea. Să o interpretez, că spune clar că dispoziția se referă la unul din cei doi vicepreședinți. Dacă dumneavoastră mi-aduceți argumente, poate instanța are o tot o altă părere, dar atâta vreme cât articolul este clar, nu sunt alte probleme. Aș vrea și eu, doamna președinte, Vă rog. să am un punct de vedere în legătură cu cele prezentate privind atitudinea colegilor noștri de la
în EPR și faptul că nu-și desemnează reprezentanții în cadrul adunărilor generale ale societăților în care Consiliul Județean este acționar unic sau acționar majoritar. Trag un semnal de alarmă privind respectarea ordonanței 109 privind desemnarea membrilor în consiliile de administrație. Nu înțeleg cum Consiliul Județean, partea executivă, nu a sesizat acest aspect, că toate societățile în care Consiliul Județean este acționar unic sau acționar majoritar sunt instituții, societăți publice și trebuia respectată ordonanța 109. În acest moment, noi, cei care suntem reprezentanți ai Consiliului Județean și suntem desemnați să reprezentăm interesele Consiliului Județean în cadrul adunărilor generale ale acționarilor, suntem puși în situația de a nu respecta legea. Va trebui în foarte, foarte scurt timp să intrăm în legalitate și rog pe colegii mei care au aceste funcții de reprezentare în adunările generale acționarilor să facă toate demersurile pentru intrarea în legalitate. Nu putem să funcționăm cu jumătăți de măsură. La unele societăți să aplicăm, iar la altele să nu aplicăm prevederile ordonanței 109. Este discutat chiar la APASER dacă au fost respectate prevederile legale privind ordonanța 109. Personal apreciez că în disprețul legii, ceea ce s-a întâmplat la APASER este contrar legii. Și acolo va trebui să facem ordine. Și la APASER, și la Grupo, și la Trolebuzul, și la Neamț Turism. Toate aceste societăți trebuie să fie tratate cu aceeași unitate de măsură. Pentru că colegul meu, domnul Bogdan Onu, a prezentat prevederile legale, eu aș dori să vă întreb, stimați colegi, dacă ați luat cunoștință de faptul că domnul președinte este în concediu. Eu știu că plecarea președintelui în concediu se face după ce se informează plenul Consiliului Județean despre acest lucru și despre persoana care este desemnată să exercite în numele președintelui prerogativele de președinte. Deci eu n-am auzit, n-am fost prezent și cred că am fost prezent la toate ședințele Consiliului Județean în care să fim informați de faptul că în perioada 17-28, cred că, așa spune dispoziția, domnul președinte este plecat în concediu și au fost date aceste prerogative doamnei Emilia Arcan. Sunt într totul de acord cu punctul de vedere al colegului meu, juristul Bogdan Onu. Doamna Arcan, în acest moment, are toate prerogativele de președinte numit prin dispoziția președintelui Consiliului Județean Poliție Tărăți. Mulțumesc, domnule consilier. Supun la vot amânarea. Vă rog. Propun și eu amânarea proiectului de hotărâre și completarea lui pentru data viitoare și cu societatea Drupu, unde ar trebui să mergem pe acela favorit, stabilit în ședința anterioară. Favorit denumirea reprezentanților. Mulțumesc. Supun la vot. Cine este pentru ca proiectul de hotărâre să fie amânat și cu completarea Anterioară. Da, cu completarea celor spuse de care face referire la societatea Grupo. Cine este pentru? Vă mulțumesc. Împotrivă? Se abține cineva? Cu 25 de voturi, proiectul de hotărâre a fost aprobat. La punctul 3, amânat. La punctul 3 al ordinei de zi este înscris proiectul de hotărâre privind desemnarea unui reprezentant al Consiliului Județean Neamț în cadrul Consiliului de Administrație al Casei de Asigurări de Sănătate Neamț. Invit Comisia Juridică să prezinte raportul de avizare la acest proiect. Vă invit să faceți propuneri. Cine face propuneri? Domnul consilier județean Puteanu Vasile. Nu mai puțin, pentru că acest proiect se propune revocarea persoanei desemnate anterior ca reprezentant în cadrul Consiliului de Administrație al Casei de Sănătate, respectiv a domnului Constantin Sandu, fiind vorba cu privire la persoane, vă propun vot închis. Vă propun vot deschis. Supun la vot propunerea domnului consilier cu vot deschis. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Cu 25 de voturi pentru, procedura de vot va fi cu vot deschis. Cine face propuneri? Vă rog. Dacă îmi permiteți, trebuie în primul rând să faceți hotărâre de demiterea domnului de revocare
de revocare a domnului Sandu Constantin, după care să facem în aceeași hotărâre propunerea pentru numirea celuilalt. Vă mulțumesc. Supun la vot revocarea din funcția domnului Constantin Sandu. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Cu 25 de voturi pentru, domnul Constantin Sandu este revocat din funcția de consilier în cadrul Casei de Asigurări de Sănătate Neamț. Consiliul de Administrație. Vă invit să faceți propuneri pentru desemnarea unui reprezentant în cadrul Consiliului de Administrație la Casa de Asigurări de Sănătate Din Neamț. partea USL, domnul Pruteanu Vasile. PDL nu face. PDL. Vă mulțumesc. Cine este pentru ca domnul Pruteanu Vasile să ne reprezinte la Casa de Sănătate? Vă mulțumesc. Împotrivă, cu 25 de voturi pentru, domnul Pruteanu Vasile ne va reprezenta din partea Consiliului Județean la Casa de Asigurări de Sănătate ca și în Consiliul de Administrație. Trecem la punctul... Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă. Se abține cineva? Cu 25 de voturi pentru, hotărârea a fost adoptată. La punctul 4 al ordinei de zi este înscris proiectul de hotărâre privind modificarea și completarea organigramei și statului de funcție ale aparatului de specialitate al Casei al Consiliului Județean Neamț. Vă rugăm cu binevoința dumneavoastră să luăm o pauză pentru multiplicarea documentelor. Este înscris proiectul de hotărâre privind modificarea și completarea organigramei și statului de funcții ale aparatului de specialitate al Consiliului Județean Neamț. Rog comisiile să prezinte rapoartele de avizare la acest proiect. Comisia de Buget Finanțe. Aviz favorabil. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Dau cuvântul domnului secretar să-și exprime un punct de vedere. Având în vedere că doamna Arcan nu are în acest moment delegate atribuțiile cu privire la modificarea organigramei, nu voi contrasemna această hotărâre, urmând a înainta instituției prefectului în vederea formulării unui punct de vedere în speță. Mulțumesc. Supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Cu 25 de voturi pentru, proiectul de hotărâre a fost adoptat. Dacă îmi permiteți, doamna președintă, eu vă spun președinte. Pentru că, de ce spun acest lucru? Să știe toată lumea și preța și oamenii care ne-au auzit, ne ascultă. Dumneavoastră a fost numită pe conform dispoziției numărul 26 din 5 13. Conform dispoziției numărul 26 din 5 a 2 a 2013, dată și semnată de domnul președinte Curință Publică, dumneavoastră dispune. Se puternicește doamna Emilia Arcan, vicepreședinte al Consiliului Județean Neamț, să execute atribuțiile conferite președintelui de actele normative în vigoare în intervalul 18-27 februarie 2013, perioada acesta se află în concediu. Secretarul județului va asigura o muncă care asta este prima dispoziție care este conform legii, în care ea efectiv respectă articolul 107 de care vorbea colegul meu, domnul Bogdan, și care spune foarte clar că în celelalte cazuri de absența președintelui, atribuțiile sale, deci e vorba de atribuțiile sale, în totalitate, nu spune parțial, atribuțiile sale, vor fi exercitate în numele acestuia de unul dintre vicepreședinți desemnat prin dispoziție. Ceea ce a și făcut domnul președinte cu fond și perfect. Însă, încep
matrapazluturi și alte lucruri frumoase pe 19.02, când domnul președinte era în concediu. Apare... Este în concediu. Și este în continuare în concediu, probabil. Apare hotărârea numărul 27. Semnată tot de domnul Criță Tărățăr, nu știu, eu am înțeles că a fost undeva pe Brazil, și probabil a semnat de acolo, nu știu. Asta e o chestie, nu discutăm, s-ar putea Star Trek, alte lucruri să fie ajuns aici imediat, să fie materializat, a semnat și a plecat. Dar nu intrăm în amănunte de genul ăsta. Spune așa, în hotărârea numărul 27 din 19.02.2013. Se împuterniciște doamna Emilia Can, vicepreședinte al Consiliului Județean Neamț, se exercită atribuțiile competente președintelui de actele normale normative în vigoare, cu excepția celor prevăzute la articolul 104, aliniatul 2, din legea numărul 215 din 2001, administrație și local. Data de intrării în vigoare a prezentei se aprobă în mod corespunzător dispoziția președintelui, cea care v-am citit înainte, 26. Ce înseamnă asta? Pur și simplu, domnul președinte îi dă atribuțiuni în afară de 104. Care 104 ce se face? 104 spune așa. Președintele Consiliului Județean deplinește în condițiile legii următoarele categorii principale de atribuții. Deci îi dă atribuții fără atribuții. Din punctul meu de vedere, este o lipsă de fond, dacă nu? Așa se spune. Ceva de genul ăsta. Deci ia cu toate atribuțiile în afară de atribuții. Apoi, mai apare una astăzi, proaspătă, curată, frumoasă, venită de pe ogor, este încolțită acum, de dimineață. Așa, și spune, tot semnat de domnul Criță Tărățăr, deci el a fost astăzi aici, a semnat, acum nu mai este. Așa? Se împuterniciște doamna Emilia Can, vicepreședinte al Consiliului Județean Neamț, se exercită următoarele atribuții numai în perioada absenței președintelui. Angajarea, ordonatarea și plata cheltuielor, atribuții de viză pentru bun de plată, documentele justificative originale și alte chestii pur și simplu administrative. Din ce înțeleg eu din lege, spune că atribuțiile președintelui, conform 107, sunt date vicepreședintelui. Dacă domnul președinte îi dă aceste atribuțiuni doamnei Arcan, eu înțeleg că domnul președinte are doar aceste atribuțiuni. Angajarea, ordonatarea și plata cheltuielilor. La asta nu există atribuțiunile domnului președinte. Eu nu înțeleg altceva. Din ultima dintre că domnul președinte are atribuții alea. Restul atribuțiilor îi le dăm. Le dăm la altă consiliere atunci, nu? Din atribuțiile președintelui. Dacă dumneavoastră recunoaște prin ultima dispoziție că atribuțiile doamnei Emilia Can sunt doar atâtea 4 cât sunt denumerate și conform 107 el dă toate atribuțiile sale, înseamnă că astea sunt atribuțiile domnului președinte. Deci, domnilor, numai lucruri curate. Asta am vrut să vă spun ca să știți, de fapt și de drept, de ce s-a stat atâta pentru a se ajunge la hotărârea numărul 4, care deranja anumite persoane. Mulțumesc. Mulțumesc, domnule consilier. Doamna președinte, doresc și eu o intervenție în legătură cu acest proiect de hotărâre. Țin să informez colegii consilieri și, în primul rând, locuitorii județului Neamț, că prin această hotărâre, domnul președinte nu mai are consilieri personali. Și voi face o referire la acești consilieri personali plătiți fiecare cu 3.750 de lei pe lună. Acești consilieri sunt plătiți mai mult decât un director din cadrul Consiliului Județean. Sunt undeva situați după președinte, vicepreședinte și poate secretar. Mi se pare anormal să cheltuim pe lună aproximativ 220 de milioane cu acești 4 consilieri, în condițiile în care președintele are aparatul propriu, director adjunct, șef de compartimente, șef de servicii. Înmulțiți acest 220 cu 12 și veți ajunge undeva la vreo 260 de 3 milioane.
2 miliarde 600 de mii de lei. Cu acești bani și alte cheltuieli, normal, cu acești bani putem să asigurăm hrana în căminele pentru bătrâni timp de 2 luni de zile. Sau alocația de hrană a copiilor din centrele de plasament pentru o lună și jumătate. Sunt bani aruncați aiurea pentru niște persoane care ce fac? Îl sfătuiesc pe președinte să facă anumite lucruri. Pun următoarea întrebare publică adresată Consiliului Județean, aparatului de specialitate, departamentul sau compartimentului administrativ, în urma sesizărilor din presă, privind faptul că domnul vicepreședinte, sau eu știu ce mai este domnul Farcaș, consilier, ca și noi, conduce în nume personal mașina Neamț 01 CJN, fără șofer, cu cardul de carburant la dispoziția domniei sale. În ce calitate domnul Farcaș conduce un autovehicul al Consiliului Județean? Atunci propunem așa, ca 2 zile să meargă Radu Tudorel, 2 zile Mircea Pintilie, 2 zile... Da? Nu știu. Deci fiecare dintre noi să folosească această mașină câte 2-3 zile, da? În ce calitate... În ce calitate această mașină și din dispoziția cui este folosită de către domnul Farcaș Gabriel? Este o sfidare la adresa banului public. Cum își permite un coleg al nostru, până la urmă, să folosească un bun care nu este îndreptățit să-l folosească. Faceți un calcul, cam care 300 de litri de carburant în fiecare lună și vedeți care sunt aceste cheltuieli, bani aruncați degeaba. Mai bine banii aceștia îi dăm pentru olimpici sau pentru Olimpiada de Chimie care se va organiza în municipiul Piatra Neamț la finele lunii martie și începutul lunii aprilie. Iată unde se duc banii județului. Păi mofturile unora și altora. Consilieri plătiți cu 220 de milioane pe lună, mașini la dispoziția unor persoane care nu au nicio calitate să le folosească. Noi asta trebuie să discutăm. Vă mulțumesc. Un singur aspect vreau să mai pun. Vă rog. Atunci când vorbim de un act administrativ, într-adevăr, el beneficiază de prezumția de legalitate. Este ca un proces verbal de contravenție. Dar este tot la fel de adevărat că ar trebui să fi fost văzut originalul acelui act. Eu pot să rog pe cineva să trimită prin fax, să imite semnătura domnului președinte, o hârtie la Consiliul Județean, dar asta nu înseamnă că a semnat-o domnul Culiță Tărâță. Deci până nu se vede originalul și singurul original este dispoziția primă prin care se împuternicește doamna Emilia Arcan, acel act este cel care beneficiază de prezumția de legalitate. Acel act se poate modifica doar printr-un act, la fel de poftim autentic. Deci, un act notarial nu poți să modifici decât tot printr-un act notarial. Ca să nu se mai exprim asta. Deci nu pot să fiu și în concediu și la servici. Dacă se întâmplă ceva, domnul președinte spune, nu știu, eram în concediu, dacă vrea să interpreteze în favoarea legea, păi da, dar mi-a emis dispoziția. Pe unde e original? Da, cam asta a vrut ca să... Mulțumesc, domnule consilier. Suntem totuși la diverse, dacă mai dorește cineva. La începutul ședinței am primit o adresă din partea domnului dr. Huianu, prin care solicită să îi dați voie să ia cuvântul. Dar pentru ce calitate? În calitate de președinte, în calitate de consilier al domnului președinte. Dar nu știm ce... În ce calitate? În calitate de președinte, de consilier al domnului președinte Culiță Tărâță. Eu știu că domnul președinte Culiță Tărâță are 4 consilieri, sunt nominalizați, domnul dr. Voianu nu are nicio calitate oficială. Pare rău, este ședința Consiliului Județean și eu propun să închidem ședința. Pare rău, domnule consilier. N-ați primit cuvântul, domnule doctor. Deci stimați colegi, cine este pentru? Să-i dăm cuvântul. Stimați colegi, părerea mea este că dacă știți domnul doctor Cuianu sau altcineva, noi luăm decizii
care sunt pe ordinea de zi. Supuneți la vot. Haideți, stimați colegi, haideți să supunem. Un cetățean care s-a înscris și a depus o lună, poate să ia cuvântul. Stimate colegi, nu există această posibilitate. Nu există această posibilitate legală. Deci nu există această posibilitate legală. Nu există. Supuneți la vot, doamna președinte. Stimați colegi, dați-mi voie să supun la vot. Cine este pentru ca domnul doctor să-și exprime un punct de vedere? Cine este pentru? Împotrivă? Asta e sistemul democratic din România. Împotrivă? Secretarul de ce? Mama. Vă mulțumesc, stimați colegi. Declar închise lucrările ședinței. Să vină să facă ordine aici.